Ești ok, Bele? S-a umflat ceva în tine, în afară de tărâță? S-a văzut prima oară un bridge în trio amoros. Mea din gură, vorbește acum, hai. Acest lucru a fost posibil datorită mie. Au stricat tot ce a fost frumos. S-a poziționat pe zona aia să-l atace toată lumea ca să se facă mult mai vizibil. Zâmbește, deci am dreptate. A zis numai prostii, se poate așa ceva. Hai mă, Naba! De unde atâta răutate? Imunitatea este în joc astăzi, stres și presiune pentru fiecare dintre ei. Incredibil câte resurse îți ia acest traseu. Cine sparge primul toate cele 6 pe toate este acela care aduce punct pentru tribul său.